emoții frumoase, aprindeți lumina. Așa, întotdeauna când intrăm în stânci lumina, nu înțeleg de ce. O îmbrățișare frumoasă. Doamna Mariana, am văzut după emoții, mă cunoașteți, da? Mulțumesc tare mult, avem emoții foarte frumoase, emoții de bucurie. Astăzi sunteți omageată și sunteți onorată, bucurată, fericită. Eu sunt sigură că aveți toată seara astăzi, doar eu veți avea doar emoții frumoase, dar prima emoție frumoasă vă fac eu cu acest buchețel de flori pentru dumneavoastră, doamna Mariana, și aici avem, le vedeți, toți la dumneavoastră, poftim soțul, așa. Un tort pentru masa de sărbătoare și, da, așa, l-a nimerit, așa? Da. Am înțeles. Doamna Mariana, eu vin cu o poezie care v-am scris-o și care vă aparține, doar dumneavoastră. Vreau să o ascultați cu ocazia a 50, așa? Și am văzut acolo baloanele, a 50 de ani împliniți. Am scris niște versuri și vreau să le ascultați și dumneavoastră și toată lumea. Văd că dacă mai sunteți pe acolo, pe Lubau, ai venit. Mai sunt, veniți toți, vă ascultăm. Am văzut, da. Așa, da, micuță. La mulți ani, iubită mamă, de ziua ta îți dăruim cuvintele cele mai calde. Vrem să-ți spunem cât de mult te iubim. Fiindcă meriți, mamă scumpă, ai avut un destin foarte greu. Te-ai măritat, mamă, de tânără și ai fost chinuită mereu. Soarta a fost cruntă cu tine, dar tu ai fost puternică și răbdătoare. Ai știut să faci doar bine și să te bucuri de fiecare zi cu soare. Ai fost o mamă extraordinar de grijulie și devotat pentru noi. Toată viața ți-ai dedicat-o copiilor, ne-ai protejat de griji și nevoi. Ai fost lângă noi permanent, împreună cu tata, cu multe greutăți ați luptat, dar niciodată nu ne-ați părăsit și până în prezent sunteți pentru noi un exemplu adevărat. Și astăzi, mamă, ești plină de puteri, cum ai fost toată viața, energică și în prezent, cum ai fost și ieri, și foarte, foarte isteață. O femeie de o consecademie rară, stimată de toți cei care te știu, îți mulțumesc pentru că tu ești mamă. Te felicită cu drag al tău fiu. Felicitarea vine de partea feciorului Vadim și a nepotului Artiom. Aplauze mari, mari, mari! Din partea fiului vine acest cadou. Sunteți iubită, sunteți apreciată. Știu că ați mai dat naștere la copii. Știu că ați luptat în viața asta cu multe încercări. Dar uitați-vă și de frumoasă și puternică sunteți. Un exemplu pentru toate femeile. Doamna Mariana, eu vă felicit de tot sufletul. Să știți că sunteți, noi femeile putem. Chiar dacă e greu, nu ne se pare ușor, dar dacă e foarte greu, noi nu ne temem și mergem înainte. Și mă bucur că aveți așa persoane frumoase și dragi alături care vă stimează, vă iubesc și vă fac ziua de astăzi mai frumoasă. Așa este. Aplauze, vă rog mult, mult, mult! O iubiți-vă tare, cu lacrimi frumoase de fericire și zâmbit. Sunteți iubit, fiindcă ați dăruit numai dragoste și bunătate. Și înapoi primiți aceeași. Vă ofer cuvânt dumneavoastră, dar este, el nu e acasă, băiatul. El e în Israel și Artiom, tot? Am înțeles, da, am înțeles. Aici, dar nu ne amestecă, am înțeles. Ce vreți să-i transmiteți fiului dumneavoastră, el va vedea, doamna Mariana? Eu îmi mulțumesc din suflet pentru așa surpriză, nici nu am așteptat. Se dore sănătate, mi-e dor de dânsul și îmi pare foarte rău că nu e lângă noi. Cât timp n-a fost acasă? Nu-i mult, dar e o jumătate de an, dar pentru mine e foarte mult. Că eu am fost prins cu dânsul împreună, dar așa e viața noastră, așa e vremea noastră. Mulțumesc din suflet, Sfântul nostru Fșiraș, pentru că îl iubesc din suflet. Viața mea, cu copiii, cu soțul, tot asta e tot familia mea. Dar cel mai mare băiat, cel mai mare. Ei, lasă, da, Doamne, va fi tot bine la el. Și dumneavoastră rugăciunea mare, să știți că e cea mai puternică. Și tot va fi bine. Așa. Fie frumos de suflet în surpriză. Cu drag. Știți, complicele meu este Elena. Da. Eu și eu astăzi am înțeles. Da, Elena mi-a povestit cât de cât despre dumneavoastră. Da. Și soțul drag. Soțul, nu puteți să-mi spui nimic. Soțul, știu, tu ești afară de trei ori, nu văzut. Da, eu mă uit. Cum îl cheamă? Doamna Serghei.
Două cuvinte pentru soția iubit, care ați fost la bine împreună, la bine și la greu, și ați înfruntat greutăți, nevoie și da, nu v-ați lăsat bătuți. Așa, domnul Sergiu? Ia-mi spuneți voi, cum a fost? A fost foarte bine. Îi mulțumesc piciorul, îi costumează pe mama. Așa. Și dorim la toată lumea mult sănătate. Frumos. Și cum simteți împreună mai departe. Darmoniți. Îmi departem unul de altul. Da. Așa a venit vremea că, mă rog. Pleacă toți în lume, da. Puteți să vă fac și prizul, mamă. Așa, bravo, bravo. Ia, domnul Sergiu, un amar. Ia, vă rog, nu stați așa departe. Haideți să le strigăm un amar la mierii noștri. Ia, să vedem. Amar! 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 Da, cum ați crezut că ați scăpat azi de pupă, nu? Și îndoi ați dansat, amor, vedeți voi? Dar prim, dar cine acolo ne prăjește? Ia, să faci să vină, că-s mulți. Să uită pe fereastră că colindătoare, știți? Lasă-i să vină încoace. Prima melodie frumoasă, că avem nevoie mult de dansatori, am să facem și o horă, dar prima melodie pentru mama. Cea mai frumoasă piesă despre mama. Mama mea, florile cele mai frumoase și dragi sunt pentru tine, mama. De Mariana Șora, melodia. Cel mai frumos cuvânt rostit acest părânt.